De ce dai atenție haterilor, în special cei de pe Bă, nu prea le dau atenție, de-aia nici nu le-am făcut reacții pe YouTube în care să mă justific eu și să demonstrez că ceea ce spun ei e o tâmpenie. Dar uite, Fire acum care mi-a făcut reacție, s-au uitat 250.000 de oameni la clipul lui după YouTube, ceea ce e alarmant, pentru că eu primesc sute de comentarii pe TikTok și pe YouTube, care oamenii spun, faci 1600 de lei pe lună, nu știu ce. Lucru care îți dai seama că te și enervează când știi cât ai muncit ca să ajungi în punctul care ești. Trebuie să fac și eu o reacție, mai mult pentru oamenii care mă urmăresc pe mine, pentru că și eu dacă aș fi eu o persoană random care nu s-a uitat la niciun clip de la mine de pe YouTube, care nu m-a mai văzut până acum în online și vede un clip de la Fire, în primă fază și eu mi-aș face o părere proastă despre cineva ca mine, pentru că i s-a prezentat realitatea într-un mod eronat și a dezinformat oamenii, gen. Deci cam asta e cu de ce le dau atenție. Dar oricum în mare eu le răspund în stilul meu. Ei comentează despre ce fac eu, că nu fac bine, râd de mine, fac caterincă. Eu răspund și eu cu rezultatele. Mi se pare cel mai bun mod de a răspunde haterilor. Arăt și rezultate, arăt bani, arăt mașinuța pe care mi-am luat-o. Dacă m-aș ataca, n-aș face nimic altceva decât să le dau și mai multă satisfacție, știi? Așa le dau clasă într-un mod frumos, după părerea mea. Unii o văd ca flex, dar cine e smart înțelege că nu e nimic altceva decât o metodă de a răspunde printr-o caterincă la caterinca lor proastă asupra mea.